Care e diferența între un vânzător și un consultant? Vânzătorul este concentrat pe produsul lui, consultantul este concentrat pe piață. Da? Înțelege piața, vrea să afle despre competiție și asta este cel mai important lucru, pentru că în momentul în care intri în întrebarea noastră de discovery, da? V-am mai uitat și la alte modele, scopul ei nu este doar să vezi cu ce te compari. Scopul ei este să înțelegi ce își dorește clientul și să-ți iei informația despre piață. S-ar putea să nu-i vinzi clientului respectiv. Dacă tu afli ce ofertă face concurentul tău pentru genul ăla de client, zi după zi, după zi, telefon după telefon după telefon, vei fi cu siguranță mult mai informat decât 95% din tot ce există pe piața ta. Și e valabil pentru orice. În cazul nostru particular, noi putem să livrăm 80% din modelele de piață. Și asta înseamnă că în momentul în care tu îți iei informația despre alte modele, acea informație devine food for thought, dacă vrei, devine input pentru departamentul tău de achiziții. Da? Deci dacă tu știi că un dealer de undeva dă în prețuri, deja departamentul tău de achiziții poate să se ocupe și să sorseze mașini pentru alte dealuri din zona respectivă.